Putregaiul dovlecelului se manifestă la început ca o mică vânătaie pe capătul florii al fructului, mărindu-se treptat până când în cele din urmă putrezește. Putregaiul dovlecelului nu este neapărat o boală, ci este o deficiență de calciu. Această lipsă de calciu în sol este cauzată de o serie de factori, inclusiv fluxurile extreme de umiditate a solului, suprafertilizarea sau deteriorarea rădăcinilor cauzată de obicei prin prășire. Plantele de dovlecel care au mulți dovlecei pe plantă sunt de asemenea mai susceptibile de a face putregai, deoarece au nevoie de calciu suplimentar. Calciul este necesar pentru procesul de creștere, deoarece generează creșterea sănătoasă a peretelui celular. Dacă dovlecelul a fost afectat, îl aruncăm și încercăm să prevenim pentru viitorii dovlecei lipsa de calciu. Mulcim plantele pentru a ajuta la reținerea apei cu mulci organic, cum ar fi paie, sau mulci anorganic, cum ar fi plasticul negru. Plantele de dovlecei nu au nevoie de cantități mari de azot, ceea ce poate avea rezultat un frunziș luxuriant cu puține fructe sau chiar deloc. Excesul de azot provoacă putrezirea dovlecelului, deoarece blochează absorbția calciului. Dovleceii au nevoie de un îngrășământ care să conțină micronutrienți, inclusiv calciu. Apa de cenușă lăsată peste noapte la infuzat cu apă. Cu aceasta udăm plantele de dovlecei. Cenușa este destul de bogată în calciu. Sau putem presăra puțină cenușă în strat subțire în jurul plantelor de dovlecei. Putem utiliza clorură de calciu, azotat de calciu sau coji de ouă măcinate fin pe care le împrăștiem în jurul dovlecelului sau chiar și apa în care am fiert ouă, care este foarte bogată în calciu. Sau putem folosi soluția de lapte, o parte lapte, 10 părți apă și udăm dovlecelul cu această soluție pe bază de calciu.